Salutare prieteni, bine v-am găsit la cea de-a 6-a ediție, cred, de acum a Running Outlet Podcast. Îl avem invitat și astăzi pe Sorin. Sorin, bine ai venit. Salutare, bine v-am regăsit, mă bucur să fiu din nou alături de voi. Astăzi, din nou un pantof de șosea, un pantof de la Puma. Pantoful se numește Puma Velocity Nitro 2, da? Deci cea de-a doua ediție. O culoare foarte frumoasă, o învârt așa un pic în fața camerei ca să vă sară în ochi. Câteva detalii scurte tehnice despre pantof. Avem în spate călcâiul 33,5 cu 23,5 în fața, asta înseamnă un drop de 10 mm. Un pantof ușor pe mărimea de bărbat, cântărește pe un 42, cântărește 257 de grame și cu 15 grame mai ușor pe pantoful de damă. 42-ul avem aici, exact. Avem Puma Grip, da, e gripul lor specific, talpa lor specifică și mai multe detalii despre feeling-ul în alergare ne împărtășește Sorin. Cu drag. În primul rând, o culoare frumoasă, urmată de una și mai frumoasă pentru doamne. Asta e papucul soției mele, a alergat în el aproximativ 50 de kilometri. Am cules câteva informații și de la ea, iar eu mi-am cumpărat varianta cu gore a acestui papuc pe mărimea 42 și i-am alergat cam 70 de kilometri, soția mea pe ăștia i-a alergat în jur la 50 și acum să facem un rezumat la ce se întâmplă cu papucul ăsta în alergare. Dar mai întâi să-l prezentăm un pic mai în detaliu. Un punct foarte acestui papuc mi se pare acest Puma Grip, care are o acoperire aproape pe toată talpa, destul de consistent, foarte durabil gripul ăsta și punctul foarte al papucului de departe pentru mine este cât de bună e aderența pe suprafețe umede a acestui grip și nu numai, dar mai ales surprinderea mea este pe suprafețele umede. Și destul de consistent nu se va toci, probabil că e ultimul lucru care cedează la acest papuc. Avem o spumă, două tipuri de spumă pe midsole. Avem o spumă Eva și o spumă Eva cu infuzie de nitrogen, de acolo și numele de Nitro. Bun. Iar mesh-ul, aici e varianta cu gore, la celălalt e o variantă cu mesh, dublat, nu este foarte minimalist. E un papuc care merge și pe perioade mai răcoroase, respiră binișor. Limba nu este foarte groasă, dar protejează foarte bine la picioare. Călcâiul este un pic mai dublat, da? Și aici spun eu că e un papuc care stă foarte bine pe picior pentru că padding-ul ăsta un pic mai pronunțat, nu e exagerat de pronunțat, dar e mai pronunțat, ține călcâiul foarte bine, nu alunecă deloc călcâiul. Bun. Cam asta ar fi în principiu despre detalii despre papuc. Acum cum se comportă? El are o senzație de plush feeling, adică are spuma asta cu infuzie de nitrogen, dă un sentiment cel puțin când calci la mers, dă un confort foarte, foarte mare. În momentul când alergi, ai amortizarea exact care trebuie. Se deosebește prin faptul că nu rulezi, că aici talpa nu are un rocker pronunțat, dar când calci, ai o surprindere plăcută de confort, chiar și după o oră și ceva de alergare, simți încă un papuc care nu te deranjează. Adică, din punctul meu de vedere, este un daily trainer foarte, foarte bine echilibrat, o greutate nici prea sus, nici prea jos, undeva la media la ce oferă daily trainerii de pe piață și un papuc foarte confortabil cu care să-ți faci majoritatea antrenamentelor, cele din zona 2 de puls, antrenamentele de volum, de a acumula volumul. E un papuc foarte, foarte bun pentru treaba asta, cu toate că fiind atât de ușor poți să ridici un pic și pisul, să bagi câteva intervale cu el. Ca și distanță, Sorin, crezi că e un pantof potrivit inclusiv până la un semi-maraton, un maraton? Poți să treci și de semi-maraton cu el, părerea mea. Dacă te apuci de alergat, părerea mea că e un papuc foarte bun pentru cei care se apucă de alergat și nu vor să investească direct în două perechi de pantofi de alergare. E papucul cu care să faci mersul rapid, foarte confortabil, da? Și la mers și la stat toată ziua în picioare, alergările ușoare, poți să ridici un pic pisul când vrei, câteva bucăți de tempo, de intervale, chiar te ajută pentru că e ușor și își face treaba bine. Dar punctul lui forte sunt alergările ușoare pentru că e un confort foarte bun
iar amortizarea nu e acea amortizare care ți ia din energie, foarte, foarte moale. O simți doar la mers. În momentul când alergi, nu ți ia din energie. E suficient de moale cât să-și facă treaba cum trebuie. Ok. Hai să vedem cum stăm cu concurența pe acest pantof, să luăm câteva branduri reper, să zic așa, în lumea alergării pe șosea și să vedem cu ce le-am putea compara. Eu, din ce am avut eu, să vorbesc din experiență în prima oară personală, experiența mea personală la seamănă cu modelele un pic mai vechi de la Nimbus și Cumulus. Okay, deci niște ASICS, da? Da, ASICS Nimbus și ASICS Cumulus, același mesh, un pic dublat, da, cu aceeași respirabilitate ca acolo, călcâiul tot așa un pic mai solid, ceea ce îți oferă o siguranță că piciorul stă bine acolo și calitativ duce tot către acolo. Cumulus și Nimbus e un papuc mult mai scump. E un daily trainer, la fel avem și aici, numai că Puma oferă undeva aproape aceeași calitate, sau poate pe acolo, calitatea pe care oferă și ASICS-ul la acei papuci, dar la un preț mult mai mic, exact cum vorbeam și data trecută la Elite, la Puma Elite, că oferă un pachet foarte bun pe prețul pe care îl cere pe el. Bun, deci avem Nimbus și Cumulus de la ASICS. Dacă ne-am raportat, de exemplu, la un Hoka, pentru că e un brand foarte văzut, să zic așa, în picioarele alergătorilor, cu ce le-am putea compara? Acolo, clar, cu Clifton, pentru că e un papuc cu care să faci volumul. Rincon ar fi un papuc mai de viteză, de tempo, de intervale. Cu Cliftonul, da, clar, acum are un avantaj în fața Cliftonului, clar, din cauza prețului. Acum, cu Clifton, clar, de la Hoka, iar din piață mi se pare un papuc aproape similar cu Nike Pegasus 40, care acolo producătorii cer cam aceiași bani și pe Pegasus și pe acest Velocity Nitro, dar aici avem un papuc mult mai bine făcut, materiale mult mai premium și un pic mai mult amortizare, 40 de grame mai puțin pe model, la același preț. Iar ăsta fiind mai tot timpul la ofertă, îl găsești sub Nike Pegasus 40, deci iar acolo are un avantaj acest papuc pe piață, față de concurență. Excelent. Saucony, cred că ar avea în aceeași gamă modelul Ride. Modelul Ride ar fi clasicul Daily Trainer sau Axonul. Probabil pe aceeași... Cu Axonul nu sunt familiarizat eu personal, îl știu ca și papuc, nu l-am testat, însă despre Ride am mai multe informații. Se aseamănă într-adevăr cu Ride-ul. Acolo nu pot să fac acel papuc, doar l-am probat, dar probabil că aduce, numai că din câte știu eu Saucony, eu sunt un pasionat al brandului Saucony, numai că nu vei găsi, probabil ca să-ți iei un Ride vei da acel aproape dublu pe papuc. Nu zic că eu aș miza pe Saucony, dar prețul e mult prea mare. Dacă vrei un raport calitate-preț, este acolo și prețul e mult mai mic, da. Ok, deci ca să rezumăm în câteva cuvinte, un daily trainer ușor, da? Deci 257 de grame este un pantof ușor, zic eu. Da, e foarte ușor pentru o spumă de calitate, cum spunea Sorin, din două straturi, cel superior infuzat cu nitrogen, deci o amortizare foarte bună. Stabilitate bună, confort în zona călcâiului, piciorul se simte bine în interior. Un pantof bun pentru începători, un drop mare, da? Deci merg cumva mână-mână, un drop mare cu un pantof de începători. Suficient de ușor pentru a da drumul la picioare și când vrei să mărești, ori spre sfârșit de antrenament să mărești un pic pisul, ori să faci câteva intervale. Da, și ca și buget, probabil că găsit la ofertă, cum s-ar zice, putem să scădem sub un 90 de euro chiar, zic. Da. E un papuc bun pe care să-l alegi. Adică dacă prioritatea ta e să-ți faci volumul de antrenament și vrei un papuc pe care să te bazezi să țină și destul, eu zic că e un papuc rezistent. Eu zic că va ține mult pe antrenament. Un papuc rezistent pe care să nu dai mulți bani și să-ți faci majoritatea antrenamentelor. În opinia mea ar trebui să 80% să fie antrenamente legere și se pliază. Adică să-ți faci 80% din antrenamente cu un genul ăsta de papuc și să-ți mai cumperi în momentul când vrei să evoluezi, să tinzi către un concurs, să-ți iei încă un pantof de alergare care să faci intervalele și să mergi la concurs. Adică ar fi minimum de 2 pantofi cu care să tinzi către concursuri. Pentru cei care rămân doar la alergarea pentru sănătate, e suficient ce avem aici. Super. Sorin, mulțumesc frumos. Te mai așteptăm pe la noi. Cu drag, oricând, cu plăcere și pe data viitoare. Mulțumim! Salutare!